dear Christian brother, Este un frate scump, Brother Nick Lamb. fratele Nick Lamb. We want to welcome him here to your church. Vrem să-i spunem un bun venit în biserica dumneavoastră. And his wife is here with us, Wendy. Și soția dumnealui, Wendy, este de asemenea împreună cu noi. They are from Los Angeles, California. Ei sunt din Los Angeles, California. And Brother Nick is a lot like many of you. Și fratele Nick este cam la fel ca și voi. He is an immigrant. El este un emigrant. He came to America many years ago. A venit în America mulți ani în urmă. And he started from the bottom. Și a început-o de jos. He was washing dishes in a restaurant. Spăla vase într-un restaurant. And he became, through hard work, Prin lucru, prin muncă grea, became a real estate developer. a devenit un dezvoltator de Building properties and doing construction. construind case și proprietăți. And he became owner of a BMW dealership Și apoi a devenit proprietarul unei dealership de automobile. with many different types of cars, 15, I think, total dealerships. Până la urmă a avut 15 reprezentanțe auto. And we had him come on Friday night to have a businessman's meeting. Și vineri seara a fost împreună cu frații la întâlnirea oamenilor de afaceri. And we've asked him just to share a little bit of his story with you today. Și l-am rugat să-și împărtășească puțin din mărturia lui în această seară. And so, Brother Nick, welcome to Golgotha. Așa că, frate Nick, bine ai venit la Golgotha. Good evening, everyone. Bună seara! I want to thank you for the opportunity for me to talk to you tonight. Vreau să vă mulțumesc pentru această ocazie să vorbesc cu voi în această seară. Tonight I will be talking about two subjects. În această seară voi vorbi despre două subiecte. The first is how did I get saved? Primul subiect este cum am ajuns să fiu mântuit. And the second subject is I want to give you some suggestion as a businessman. So hopefully it will help you in your business venture. Și vreau apoi să vă dau niște sfaturi în afacerea dumneavoastră ca să ajungeți să fiți plini de succes în aceste afaceri. So on the first subject, Vorbim despre primul subiect. that is how did I get saved? Întrebarea este cum am ajuns să fiu eu mântuit. I was born and raised in Hong Kong. Eu m-am născut și am fost crescut în Hong Kong I came from a Chinese family, și vin dintr-o familie de chinezi and it's a large family. și este o familie mare. I have 20 brothers and sisters, Am 20 de frați și surori. but I have to tell you, Dar pot să vă spun, I have 3 mothers. dar am 3 mame. And you say, how can you have 3 mothers? Cum poți să ai 3 mame? Because in China, where my parents came from, Pentru că în China, de unde sunt părinții mei, you are allowed to have more than one wife. ți se dă voie să ai mai mult de o singură soție. And my father had 3. Și tatăl meu a avut 3. And my mother was a devoted Buddha preacher. Și mama mea a fost o budistă devotată And she made every one of her children Buddhas. și și-a făcut din fiecare din copiii ei câte un budist. When my wife wanted to marry me, Și atunci când soția mea a vrut să se căsătorească, she said, you better become a Buddha first. i-a spus soției mele, mai întâi trebuie să devii budistă. And she became one. Și ea, bineînțeles, a devenit una. And all this year, Și în toți acești ani, I remained as a Buddha eu am rămas ca și un budist. until I was 54 years old. Până la vârsta de 54 de ani. At that time, I was already in the United States. În acea vreme eram deja în Statele Unite ale Americii And my wife, Wendy, was already a Christian. și soția mea, Wendy, era deja o creștină. As well as all my children. I have 3 children, and they were all Christian. Și de asemenea și cei 3 copii ai mei, toți erau creștini. And they are still good Christians Și today. continuă și astăzi să fie buni creștini. I have many friends Și am mulți prieteni who are also Christian, care sunt creștini. and they always try to bring me to the Lord. Și toți încercau să mă aducă la Domnul. But I was very persistent in not becoming Christian. Dar eu eram foarte persistent în a nu deveni un creștin. I had an ungodly mind. Aveam o minte nedumnezeiască. I worried that if I become a Christian, Mă îngrijoram că dacă voi deveni un creștin, maybe certain things I cannot do. anumite lucruri nu vom mai putea să le fac. And then if I become a Christian, Și dacă voi deveni creștin, I have to wake up early one Sunday morning to go to church. va trebui să mă trezesc duminică de dimineață să mă duc la biserică. But I want to get a lot of sleep.
Dar vreau să dorm mai mult. And I also worry that if I become a Christian, Și de asemenea mă îngrijoram că dacă voi deveni un creștin, I need to tithe. trebuie să dau zeciuială. And I was not willing to do that. Și nu vreau să fac acest lucru. In short, in conclusion, Pe scurt, în concluzie, I was not a godly man. I was an ungodly man. eram un om nedumnezeiesc. But I got saved, Dar am fost mântuit. not because of me. Nu din cauza mea, It is all because of the loving grace of God. ci doar datorită mari dragoste și har al lui Dumnezeu. It is also because we have a loving God Pentru că avem un Dumnezeu plin de dragoste, who will answer prayers. care răspunde la rugăciuni. My wife, Soția mea, my children, copiii mei, my friend, prietenii mei, they continue to pray for me. în mod continuu se rugau pentru mine. And God answered their prayers. Și Dumnezeu le-a răspuns rugăciunilor lor. And God sent 3 messengers to bring me to Him. Și Dumnezeu a trimis 3 mesageri care să mă aducă la El. So the first messenger is my daughter. Primul mesager a fost fiica mea. And she was 15 years old at the time. Eram în vârstă de 15 ani atunci. She came to me one night. Și a venit într-o seară. The night before the entire family will be taking a cruise to Europe. Seara înainte ca toată familia noastră să plece într-o croazieră în Europa. She came to me in tears. Și a venit la mine, plângea, erau ochii plini de lacrimi. And that scares me. Și aceasta m-a speriat. I said, what happened? Something bad happened? Ce s-a întâmplat? Ți s-a întâmplat ceva rău? She said, Dad, Și a spus, tată, tomorrow we're going on a cruise. mâine mergem în croazieră. And you remember the movie Titanic? Îți amintești filmul Titanic? If something happened, Dacă ceva se întâmplă, I know where I'm going. eu știu unde mă duc. I know where Mom is going. Știu unde se duce mama. I know where my brother and sister are going. Știu unde se vor duce și fratele și sora mea. But you are not coming with us. Dar tu nu vei veni cu noi. I said, why and where? De ce și unde vă duceți? She said, we are going to heaven. Noi mergem în cer. But you cannot come. Dar tu nu poți să vii. I said, why? Și a spus, de ce nu? She said, because you are not saved. Pentru că nu ești mântuit, mi-a răspuns. I said, you know, Daddy did not do bad thing. Și a spus, știi, dragă, tatăl tău nu a făcut lucruri rele. I help people if I can. Îi ajut pe oameni dacă pot. Why can't I go to heaven? De ce nu pot să mă duc în cer? She said, that's not the way it works. Și mi-a răspuns, nu în felul acesta funcționează aceste lucruri, tată. You have to accept Jesus as your personal Savior in order to go. Trebuie să primești pe Domnul Iisus ca și mântuitor personal ca să poți să mergi. So I was kind of bothered. Și asta mă deranja. I told her, go to bed and sleep. I-am spus, du-te și te culcă. Don't worry about Titanic. Nu-ți bate în capul de Titanic, Because nowadays we have technology, we know where all the icebergs are. pentru că noi acum avem tehnologie și știm unde se găsesc toți iceberg. So the ship won't run into the ice and sink. Așa că nu-ți face probleme că vaporul nu va lovi niciun ghețar și nu va fi nicio problemă. So she went to bed. Așa că s-a dus și s-a culcat. After we came back from the cruise, Când am venit înapoi din croazieră, I was still a little bit worried. eram totuși încă îngrijorat. And then an employee of mine, her name is Josie, Și apoi una din muncitoarele mele, pe nume Josie, she told me, ea mi-a spus, last night I had a nightmare noaptea trecută am avut un coșmar and I cannot sleep. și nu mai pot să dorm. And it's because of you. Și este din cauza ta. I said, what happened? Why is it? Și am spus, ce s-a întâmplat? De ce spui aceasta? She said, I had a bad dream. Și ea mi-a răspuns, am avut un vis teribil. And the bad dream is God was angry with her. Și mi-a spus, în acel vis se făcea că Dumnezeu era mâniat pe ea. Because she did not try hard enough to bring me to Christ. Pentru că ea nu a încercat destul de greu să mă aducă la Hristos. And if I continue to be like that, Și dacă continui în felul acesta, the anger of God will be on me. mânia lui Dumnezeu va fi peste mine. Then I get really worried. Și am devenit foarte îngrijorat. He said, now what did I do? Now God is angry with me. Și ce am făcut acum? Dumnezeu este mâniat pe mine? And God sent the last messenger. Și apoi Dumnezeu a trimis ultimul mesager. And he is Billy Graham, Și acel ultim mesager a fost Billy Graham, a famous evangelist in the United States. faimosul evanghelist din Statele Americii. So my relative came to me Și așa că una din neamurile mele a
a venit la mine and asked me, și m-a întrebat. see, Uncle Nick, my nephew was talking to me. Nepotul meu vorbea cu mine și mi-a spus, unchiul Nick, Do you know Billy Graham? ai auzit despre Billy Graham? I said, yes. Da, sigur. He's very famous. E foarte faimos. The gray hair guy always talk to U.S. president. Are părul alb, tipul ăla și totdeauna vorbește cu președintele Americii. And he said, do you want to listen to him? Și el m-a întrebat, ai vrea să-l asculți? I said, yeah, but what happened? Și am spus, da, dar cum adică? Cum să-l ascult? And he said, Billy Graham will be coming to Los Angeles Și el mi-a spus, Billy Graham va veni în Los Angeles to do a crusade. ca să facă o cruciadă. And this will be his last crusade in Los Angeles. Și aceasta va fi ultima lui cruciadă în Los Angeles. Would you want to come to listen to him? Și ai vrea să vii să-l asculți? I said, probably good, okay. Și am spus, probabil, da, s-ar putea. So I agreed to go. Și am fost de acord să mă duc. On the day when Billy Graham came, În ziua când Billy Graham a venit, and that was November 22nd, era noiembrie 22, 2004. 2004. The event started at 1 o'clock, 1 p.m. in the afternoon. Programul a început la 1 după masă. And I listened to Billy Graham talk. Și l-am ascultat pe Billy Graham vorbind. And Billy Graham know how to talk to people like me. Și Billy Graham știa să vorbească cu oameni ca și mine. And I remember Billy Graham said, Și mi-amintesc, Billy Graham zicea, today astăzi could be your only opportunity s-ar putea să fie singura ta oportunitate in your life din viața ta întreagă, that you can be properly invited când poți să fii în mod corect invitat to get saved. ca să fii mântuit. And if you get saved, Și dacă vei fi mântuit, you don't need to go to hell. nu vei merge în ea. I said, that is a good idea because that was bothering me. Mă gândeam la lucrul ăsta și ziceam, asta e idee bună, că gândul ăla mă necăja. So I decided to follow Billy Graham's advice. Și atunci am hotărât să urmez sfatul lui Billy Graham, That is to accept Jesus as my personal savior so I can be saved. ca să-L accept pe Domnul Iisus ca și mântuitor personal, ca să pot fi mântuit. But Billy Graham said, you can, and by the way, the event was held in a big football stadium called the Rose Bowl. Și evenimentul a fost ținut într-un loc faimos numit Rose Bowl. And there were a lot of people at the stadium. Și erau foarte mulți oameni acolo la stadion. And many people on the football field. Și erau foarte mulți oameni acolo pe câmpul ăla de fotbal. And Billy Graham said, you want to accept Jesus. You cannot just sit at your seat. You have to walk down to the football field. Și Billy Graham a spus, dacă vrei să-L primești pe Domnul Iisus, nu poți să rămâi acolo pe scaunul tău. Trebuie să te cobori aici jos și să vii aici pe teren. And right at that moment, I was ready to walk down to accept Jesus Christ. Și în acel moment am fost gata să-L primesc pe Domnul Iisus Hristos. I have been attacked from Satan, the devil. Am fost atacat foarte mult de diavol. Suddenly, I was so scared. Dintr-o dată m-a cuprins o mare frică. Suddenly, I thought about 2 weeks ago, Dintr-o dată mi-am amintit, cu 2 săptămâni în urmă, I had a prostate infection. am avut o infecție de prostată. And if you have a prostate infection, Și dacă ai avut vreodată o infecție de prostată, you need to go to the restroom, you go. când trebuie să te duci la toaletă, te duci. You cannot wait for, I need to go back to tunnel 22, row 34, and walk over there to find the restroom. I may not make it. Și m-am amintit că trebuie să mă duc la rândul 22, coloană 32, și s-ar putea să nu ajung. But all this time I was sitting there, feeling good. I was okay. Dar până în acel moment, eram acolo, mă simțeam foarte bine, n-aveam nicio problemă. And only when I want to go down to receive the Lord, I got so scared. Dar doar atunci când eram gata să-L primesc pe Domnul, am devenit dintr-o dată plin de frică. And on top of that, Și mai presus de toate, I suddenly worried about so many people there. am început să mă îngrijorez de atâția oameni care erau acolo. If I go down to the football field, Dacă mă duc acolo jos pe teren, something happened. s-ar putea să se întâmple ceva. And people running around. Și oamenii încep să dea buznă, să fugă încoace. I might be stampeded to death. Și s-ar putea să fiu omorât. And I was okay all this time sitting there. I'm not worried. Și nu am avut nicio îngrijorare până în acel moment. And suddenly I'm so scared. Și dintr-o dată eram plin de îngrijorare și frică. So for the first time in my life, Și pentru prima dată în viața I prayed to my Lord Jesus Christ. m-am rugat Domnului meu Iisus Hristos. I
I said, Jesus Christ, Și am spus, Doamne Iisuse, if you want me, dacă mă you vrei, need to help me trebuie să mă ajuți. instantly. Dintr-o dată, Peace. te rog, Calm. liniștește-mă. All the worry gone. Și toată îngrijorarea mea No a fear. dispărut. Nu mai aveam frică. I get my brother-in-law to my left. Și mi-am luat pe I grab my best friend to my right. și cel din dreapta mea I said, let's go down to receive Jesus Christ. și le-am spus, haideți să mergem jos să-L primim pe Iisus. And I was saved. Și am fost mântuit. All because we have a loving God Datorită unui Dumnezeu plin de dragoste, who will answer prayers, care răspunde la rugăciune. answer my prayer, A răspuns answer my wife's prayer, A răspuns answer my children's prayer, și a copiilor answer my friend's prayer. și a prietenilor mei. I was saved Am fost mântuit because of the amazing love and grace of God. datorită marii dragoste și har al lui Dumnezeu. So the second subject I want to briefly talk about is that, Și al doilea subiect despre care vreau să vorbesc, doar succint, as you know, după cum știți, I'm a businessman eu sunt un om de afaceri and I have recently retired. și nu de mult am intrat în pensie. But I have worked hard for 40 plus years as a businessman. Dar am muncit foarte greu pentru 40 și ceva de ani. And I noticed through my talking to some of the brother Friday night Și vorbind cu unii din frații vineri seara, in the businessman meeting, în întâlnirea oamenilor de afacere, I noticed that many of you are in the construction business. și am observat că foarte mulți dintre dumneavoastră sunteți în aceeași afacere de construcție, Which I was also in. în care și eu am fost implicat. So I want to, based on my experience in the last 40 years, Așa că, bazat pe experiența mea din ultimii 40 de ani, to give you some suggestions, să vă dau niște sugestii and hopefully it can help you. care sper să vă ajute. So as a businessman in the United States, Ca și un om de afaceri în Statele Unite ale Americii, if you want to be successful, dacă vrei să ai succes, I believe the number one requirement cred prima cerință este is work hard să muncești greu. all my life. Toată viața mea, After I finish washing dishes, după ce terminam de spălat vasele, I go to a community college. mă duceam la un colegiu din comunitate I study very hard. și am învățat bine, I get good grade. am obținut note bune And then I got accepted into UCLA. și apoi am mers la UCLA And I study even harder. și am studiat și mai greu And I get very good grade. și am obținut note mari. And I got accepted into USC, Și apoi am fost acceptat în USC, in the graduate school. într-o școală, And I get an MBA, și mi-am obținut diploma MBA, which is a master degree in business. care este un masterat în afaceri. And I work very hard. Și am muncit greu I got very good grade. și am obținut iar note bune And when I graduated, și când am graduat, all the big company want to hire me. toate companiile mari vreau să mă angajeze. I have different offer to pay. Și am avut mari oferte. Some of my friends, they don't have any offer. Unii din prietenii mei n-aveau nicio ofertă. And I have multiple offers to select. Și aveam multiple oferte din care să Because I have a better grade than them. pentru că am avut note bune And while I was at school, și când eram la școală, I worked hard and get a part-time job. am muncit greu și am avut și am muncit part-time, So I have working experience. așa că aveam experiență de lucru. So they hire me because I have good grade and I have working experience. Așa că erau gata să mă angajeze datorită experienței și notelor bune. And when I was working and I selected Mobil Oil, which is at the time the second largest company in the US. Și atunci am ales a doua companie, cea mai mare din America, care se ocupa cu extracția petrolului. And I did a good job. Și am muncit bine And then many people, including my friend at USC, și mulți din prietenii mei și cunoscuți de la USC, some of them have substantial family backing. și They're wealthy people. erau oameni bogați. And then they look at me. Și se uitau la mine. They say, I need someone like Nick Am nevoie de cineva ca și Nick, to help me start a business. ca să încep o afacere. So I partner with my partner, current partner, and their family own the second largest bank in Hong Kong. Și am devenit partener cu care sunt încă, care aveau a doua companie cea mai mare din Hong Kong. And then we work together, we work hard, he worked as hard as I was, and we did really well. Și am muncit din greu, și el a muncit și eu, și am avut succes.
And we developed many real estate projects in Southern California. Și am făcut multe proiecte de dezvoltare a pământurilor din sudul Californiei. And we have many different dealerships. At one time we have 16 car dealerships. Și la un anumit punct avem 16 reprezentanțe de automobile. BMW, BMW, Honda, GMC truck, GMC, Infiniti, Nissan, the whole bunch, Lincoln Mercury, this whole bunch of car dealerships. tot felul de mașini. And both of us believe that one of the reasons we did so well is because we worked very hard. Și amândoi dintre noi credeam că motivul pentru care aveam acest succes era pentru că munceam foarte greu. So do not be lazy. Așa că nu fiți leneși. Always work hard. Munciți din greu. In this country, if you work hard, you get result. Dacă în această țară, dacă muncești din greu, vei obține rezultate. And the second advice I want to give to business people and even people in college. Al doilea sfat pe care vreau să-l dau oamenilor de afaceri și celor care sunteți la facultăți, You need to plan your life good. You need to plan ahead of time. trebuie să-ți planifici viața mai dinainte. If you want to be a businessman in construction, for example, Dacă vrei să fii un om de afaceri în construcții, make sure that is what you want to do. asigură-te că aceasta este ceea ce vrei să faci. Do research, Cercetează, talk to people, vorbește cu cei din jurul tău, get information, obține informații, so you know what are you getting into. ca să știi bine în ce te implici. Because the last thing you want to do Pentru că ultimul lucru pe care vrei is să to faci become a businessman, este ca să devii in un om de construction. afaceri în construcție. and then you decide that you don't want to be one. Și apoi te hotărăști că nu mai vrei să fii. Anytime if you change career, De fiecare dată când îți schimbi cariera, it's going to cost you a lot of time and money te va costa foarte mulți bani și timp. and set you back big time. Și vei rămâne în urmă foarte mult. So that is the second thing I think is very important. You need to plan ahead of time Al everything doilea you lucru, do. planifică mai dinainte. And then the next item I want to tell you as a businessman is, Și al treilea lucru, ca și un om de afaceri pe care vreau să ți-l spun, este no matter how busy you are as a businessman, nu contează cât de ocupat ești ca și un om de afaceri, you have time to serve the Lord. trebuie să-ți faci timp să-L slujești pe Domnul. Do not make an excuse, say, I'm so busy, I don't have time to serve the Lord. Nu face scuzele, sunt prea ocupat, n-am timp să mă ocup să-L slujesc pe Domnul. Do not make excuse, say, I have so much expense, I don't have money to tithe. Nu te folosi de scuzele ca și n-am bani ca să dau la zeciuia. You can always have time to serve the Lord. Întotdeauna este timp ca să-L slujești pe Domnul. I was super busy the last 15 years of my life. În ultimii 15 ani ai vieții mele am fost foarte ocupat. And I was super busy serving the God in the last 15 years of my life. Și de asemenea, în ultimii 15 ani ai vieții mele am fost de asemenea foarte ocupat să-L slujesc pe Domnul. I can do both at the same time. Pot să le fac pe amândouă în And același you timp. can do both at the same time. Tu poți să le faci pe amândouă deodată. And also, I want to tell you, as a businessman, Și de asemenea vreau să spun ca și un om de afaceri. I have not found any better investment N-am găsit nicio investiție rea, than invest in God. n-am găsit nicio investiție mai bună decât să investești în Dumnezeu. God said in Malachi, Dumnezeu spune în Maleahi, if you tithe, dacă vei da zeciuia, I will give you more than you give me. îți voi da mai mult decât îmi vei da tu. So much more than you don't have room to receive it. Așa de mult încât nu vei loc unde să le primești. The Bible said, Biblia spune, it is better for you to give and help people. este mai bine ca să dai și să ajuți pe oamenii din jurul tău. It is more blessed to give Este mult mai prețios ca să dai than to receive. decât să primești. You receive so much joy. Primești atâtea bucurii. And if you invest financially, you get so much more back financially. Și dacă investești financiar, vei primi înapoi mult mai mult There's financiar. not an investment I know that can do better than investing in God. Nu există nicio altă investiție mai bună decât a investi în Dumnezeu. I want to suggest to you that you have to take this seriously. Doresc să vă sugerez să luați aceste sfaturi în mod foarte serios. Whatever money you give to God Orice bani îi dai lui Dumnezeu is stored in heaven. sunt puși în cer. No one can take it away. Nimeni nu poate să-i ia de acolo. If you are rich Dacă ești bogat and keep everything to yourself, și le ții toate pentru tine, when you die, când mori, you cannot take one dime with you. niciun cent nu poți să-l iei cu tine. You invest in God.
Dacă vei investi în Dumnezeu, He give you more money back while you are still alive. îți va da mai mulți bani în timp ce ești în viață. And when you die, go to heaven. Și când vei muri și vei merge în cer, You have a big fat bank account in heaven. vei avea un cont enorm acolo în cer. And God will treat you very good. Și Dumnezeu te va trata cu And that's what the Bible taught us. Aceasta este ceea ce ne învață Biblia. Okay, so I hope the several suggestions I give you can help you in the life. Sper că puținele sugestii care vi le-am dat să vă ajute în viață. I thank you for the time for me to be able to talk to you. Thank you. Vă mulțumesc pentru timpul care mi l-ați oferit să vă vorbesc.